Coreea de Nord și-a redus furnizarea de obuze către Rusia și le predă pe cele învechite. Conform serviciilor secrete ucrainene, Coreea de Nord și-a redus cu mai mult de jumătate aprovizionarea cu rachete către Rusia în acest an, predându-l pe cele învechite, deoarece Phenianul și-a epuizat rezervele. Furnizarea a milioane de obuze de artilerie din Coreea de Nord a ajutat Rusia să mențină intensitatea focului de pe câmpul de luptă până în 2024, dar Skibitski a declarat că numărul s-a înjumătățit cu peste jumătate în acest an, pe măsură ce stocurile Phenianului sunt în scădere. Șeful adjunct al Direcției Principale de Informații a citat date privind volumul total de livrări de 6,5 milioane de obuze de artilerie către Rusia din Coreea de Nord din 2023, date care au profitat de oportunitatea de a stabili legături strânse cu Kremlinul după invazia Rusiei în Ucraina. El a menționat că nu au fost înregistrate transporturi de obuze din Coreea de Nord în septembrie, dar unele au fost înregistrate în octombrie și că aproximativ jumătate din obuzele furnizate de Phenian erau atât de vechi încât au trebuit trimise la fabrici din Rusia pentru modernizare. Skibitski a adăugat că Coreea de Nord a început să producă în masă drone FPV mici, cu rază scurtă de acțiune, precum și drone mai mari, cu rază medie de acțiune, pentru atacuri pe câmpurile de luptă de pe teritoriul său, deși nu a specificat amploarea producției. Dronele ucrainene au atacat din nou rafinăria din Ryazan. Forțele de apărare ale Ucrainei au atacat din nou una dintre cele mai mari rafinării de petrol din Rusia, la Ryazan. Fotografii și videoclipuri cu incendiul de lângă rafinărie au fost publicate de canalul de Telegram Exile Nova Plus. Videoclipurile filmate de locuitori arată o lumină nocturnă pe cer, care este rezultatul unui incendiu la instalație. Rafinăria de petrol din Ryazan este una dintre cele mai mari din Rusia, la aproximativ 470 km de granița cu Ucraina. În 2024, a procesat aproximativ 13,1 milioane de tone de petrol, aproximativ 262.000 de barili pe zi, ceea ce reprezintă aproximativ 5% din producția totală de rafinare a Rusiei. Rafinăria are 4 unități primare de procesare a petrolului, precum și echipamente pentru hidrotratarea motorinei în vid, cracare, reformare catalitică și alte complexe pentru producerea diverselor produse, inclusiv bitum, GPL, acid sulfuric și produse de reformare catalitică. Uzina a fost în mod repetat ținta atacurilor cu drone ucrainene. Atacul precedent a avut loc în noaptea de 23 octombrie. Potrivit martorilor oculari, în jurul orei ora 3 și 15 minute dimineața, explozii puternice s-au auzit la periferia orașului Ryazan, iar mai târziu în Scopan. Locuitorii raportează că au auzit în total aproximativ 10 explozii și au văzut sclipiri pe cer. Acesta a fost urmat de un incendiu. Avioanele forțelor armate ucrainene atacă un convoi de invadatori care intră în Pokrovskei. Aviația ucraineană a atacat ruta prin care infanteria rusă intra în orașul Pokrovskei. Canalul de Telegram Soniashnik, afiliat aviației ucrainene, a publicat o înregistrare video a atacului. Mai multe atacuri de bombardament puternice au fost efectuate de-a lungul traseului. Ca să nu credeți că cineva îi va privi pur și simplu pe inamici intrând în Pokrovskul nostru în coloane. Eforturile comune ale forțelor noastre terestre și ale aviației au produs mai multe lovituri puternice, a spus bloggerul. După aceea, gruparea rusă Wayne Howell, afiliată armatei ruse, a confirmat atacul asupra convoiului. Potrivit grupului, atacul a avut loc deoarece armata rusă postase anterior pe rețelele de socializare un videoclip care îi arăta cum folosea această rută pentru a intra în Pokrovskei. De asemenea, au confirmat pierderile următorului grup de invadatori care s-au deplasat de-a lungul acestei rute. O persoană a fost suficient de proastă încât să posteze un videoclip într-o cameră de chat închisă, de unde nu poate fi scos. Cealaltă a postat videoclipul afară, de dragul vizualizărilor. Drept urmare, masele au obținut o imagine frumoasă, dar următorul grup a suferit pierderi din cauza bombardamentelor locului, a declarat Wayne Howell într-un comunicat. Probabil, atacul a lovit autostrada E50 din sudul orașului Pokrovskei, prin care infanteria rusă în vehicule pătrunde activ în oraș. Pe 14 noiembrie, statul major general a raportat că forțele armate ucrainene au oprit peste 50 de ofensive rusești în sectorul Pokrovskei în ultima zi. Atacurile au avut loc în zonele Sukhetske, Shakhove, Bilitske, Razine, Rodinske, Dorojn, Chervony Lyman, Pokrovskei, Mirnohrad,
Lisivka, Zvirove, Kotlin, Udahne, Molodetske, Dahne și Filia. Pe 12 noiembrie, comandantul șef al forțelor armate ucrainene, Oleksandr Sirski, a declarat că direcție Pokrovskei rămâne cheia în contextul ofensivei rusești. Acolo se înregistrează cel mai mare număr de atacuri rusești zilnice și concentrarea unei părți semnificative a grupării rusești care operează în Ucraina. În special, armata rusă încearcă să profite de condițiile meteorologice dificile. În ultima zi, invadatorii ruși au pierdut 1000 de soldați, uciși și răniți. Pierderile totale în lupta ale inamicului din 24 februarie 2022 până în 15 noiembrie 2025 le vedeți în aceste imagini. Funcționează noaptea și în condiții de bruiaj, drona interceptoare, Octopus, a fost lansată în producție de masă. Drona interceptoare ucraineană, Shahid, Octopus, a fost lansată oficial în producția de masă. Tehnologia a fost deja transferată la 3 producători, iar alte 11 companii își pregătesc propriile linii de producție. Anunțul a fost făcut de ministrul apărării al Ucrainei, Denis Shmihal. Octopus este o tehnologie ucraineană pentru interceptarea Shahidelor, dezvoltată de forțele armate și confirmată în luptă, a remarcat șeful Departamentului Apărării. Ministrul a subliniat capacitățile cheie ale noului interceptor. Operează noaptea. Operează în condiții de bruiaj activ în război electronic, EW, operează la altitudini joase. Lansăm interceptoare în producție de masă, astfel încât acestea să poată proteja cerul Ucrainei cât mai curând posibil, a adăugat Denis Shmihal. Potrivit acestuia, Ministerul Apărării își continuă politica de interacțiune deschisă cu producătorii ucrainieni, creând condiții pentru o tranziție rapidă de la inovații la soluții de luptă în serie care să consolideze capacitățile de apărare ale statului. Forțele de apărare atacă instalația de depozitare a petrolului Roreserv din Engels. Forțele de apărare ucrainene au atacat depozitul de petrol al uzinei rusești Rosreserv Crystal din Engels, care servește, printre altele, la stocarea combustibilului pentru aviația strategică rusă. În plus, a fost atinsă infrastructura depozitului de combustibil și lubrifianți de la uzina Crystal din Engels, regiunea Saratov din Federația Rusă. Explozii au fost înregistrate în zona țintei, urmate de combustie pe teritoriul instalației, a menționat agenția. Această bază de stocare a petrolului furnizează combustibil aerodromului militar Engels 2 din apropiere. Deși Rusia și-a redus semnificativ activitatea aviației strategice pe acest aerodrom după operațiunea Web, aceasta este încă una dintre bazele unde sosesc avioanele rusești Tu-95MS și Tu-160 înainte de a lansa atacuri cu rachete împotriva Ucrainei. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!